Bien-aimés frères et sœurs, Dragi frați și surori, bien-aimés chère jeunesse et amis de la vérité, dragi tineri și prieteni ai adevărului, que la paix de Dieu soit avec vous. pacea lui Dumnezeu să fie cu voi. C'est un grand plaisir pour moi, mon épouse, Este o mare plăcere pentru mine și soția mea de venir ici, să venim aici, voir tous ces frères et sœurs si nombreux, să vedem toți acești frați atât de numeroși et par la même occasion nous saluons aussi tous ceux qui nous regardent par Internet. și cu această ocazie salutăm pe toți cei care ne privesc pe internet. Bien-aimés frères et sœurs, Dragi frați și surori, nous vous apportons beaucoup de salutations. vă aducem multe salutări, Salutations de tous les frères et sœurs salutări de la toți frații și surorile de France, din Franța, de notre famille, de familia noastră, aussi en France qu'en Pologne. de asemenea care e în Franța și în Polonia. Salutations spéciales de ma maman, Salutări speciale de la mama mea, elle a 87 ans, care are 87 de ani elle habite en Pologne, și locuiește în Polonia. mais elle pense aussi à vous Dar en ce moment. se gândește de asemenea la voi în acest moment. Pour glorifier notre Père Céleste Pentru a glorifica la cinste Tatălui nostru Ceresc, par cette belle matinée du printemps, în această frumoasă dimineață de primăvară, nous allons chercher vom căuta quelques réflexions câteva reflexii dans la parole de Dieu în cuvintele lui Dumnezeu et nous allons prendre comme base les paroles, și vom lua ca și bază cuvintele les paroles d'apôtre Pierre, Apostolului Petru, notées en 1 Pierre, notate în 1 Petru, chapitre 1, capitolul 1, versets 15 et 16, versetele 15 și 16, où nous lisons. unde citim: De même que celui qui vous a appelé est saint, vous aussi devenez saint. Dar, cum cel care v-a chemat este sfânt, astfel să fiți sfinți în toată purtarea voastră. Dans toute votre conduite, În toată purtarea voastră. parce qu'il est écrit, Pentru că este scris: soyez saints, fiți sfinți, car je suis saint. căci și eu sunt sfânt. Le verset est très simple, Versete foarte simple, mais ô combien difficile à mettre en pratique. dar cât de greu de pus în practică. Ce verset nous dit, Aceste versete ne spun: prenez l'exemple parfait de Seigneur Dieu, luați exemplul perfect al Domnului Dumnezeu et dans toutes vos pratiques, și în toată practica voastră, dans vos contacts humains, în contactele umane, relațiile umane, soyez saints. fiți sfinți. En lisant ces versets, Citind aceste versete, nous nous posons la question, ne punem întrebarea: suis-je un saint? sunt eu un sfânt? Avec humilité et une certaine prudence, Cu umilință și o anume prudență, nous répondons, răspundem: probablement pas. probabil că nu. Alors, si je ne suis pas saint, Atunci, dacă nu sunt sfânt, que dois-je faire pour être en harmonie avec cette recommandation divine? ce ar trebui să fac ca să fiu în armonie cu aceste recomandări divine? Une autre question se presse sur nos lèvres. O altă întrebare se pune pe buzele noastre. Une personne pécheresse peut-elle être sainte? O persoană păcătoasă poate să fie sfântă? Alors nous allons d'abord expliquer la signification du mot saint. Atunci vom explica mai întâi ce înseamnă cuvântul sfânt. Le saint signifie pur, Cuvântul sfânt înseamnă curat, signifie séparé, separat, mis de côté pus deoparte, d'un reste, d'un ensemble. de rest, de ceilalți. Nous ajoutons souvent encore qu'un saint, Uneori adăugăm că un sfânt que c'est celui qui est séparé par Dieu et pour Dieu. este cel care este separat de Dumnezeu și pentru Dumnezeu. Destiné à un but spécial. Destinat pentru un scop special. Il est séparé du péché. Este separat de păcat. Pour la compréhension de ce mot, Pentru a înțelege acest cuvânt, nous allons nous aider d'un autre verset. ne vom ajuta de un alt verset. Verset d'apôtre Paul, Versetele Apostolului Pavel, de 2 Timothée, din 2 Timotei, chapitre 2, capitolul 2, versets 20 et 21. 20 și 21.
Într-o casă mare nu sunt numai vase de aur și argint, ci și de lemn și de pământ. Unele sunt pentru o întrebuințare de cinste, altele pentru o întrebuințare de ocară. Deci, dacă cineva se curăță de acestea, va fi un vas de cinste, sfințit, folositor stăpânului său, destoinic pentru orice lucrare bună. Sur l'exemple d'une grande maison, Folosind exemplu unei case mari, l'apôtre souligne la diversité des vases. Apostolul subliniază diversitatea vaselor, Des vases ou des ustensiles. a vaselor sau uneltelor. Le fait que la maison citée est appelée une grande maison Faptul că casa citată este numită o casă mare nous suggère que le propriétaire de cette maison est riche. ne sugerează faptul că proprietarul acestei case este bogat. Cela a son importance aussi, Asta are o importanță de asemenea, car dans une petite maison căci într-o casă mică, pauvre, săracă, la pauvreté ne permettait pas d'avoir plusieurs vases différentes, sărăcia nu permitea să aibă vase mai multe diferite. et chaque vase destiné à un autre usage. Și fiecare vas destinat pentru altă folosință. Dans une grande maison, par contre, Într-o casă mare, din contră, ces vases étaient plus nombreux et ils étaient différents. aceste vase erau numeroase și diferite. Les uns, ceux qui servaient à l'usage noble, Unele care serveau pentru o folosință nobilă, l'usage d'honneur, de louange, de onoare și onorabile, scopuri glorioase, étaient fabriqués probablement d'un métal noble et cher. probabil au fost fabricate dintr-un metal nobil și scump. Les autres vases ou outils, Celelalte vase sau unelte, ceux qui servaient à l'usage ordinaire, ceea ce serveau pentru folosință obișnuită, pouvaient être d'argile ou de bois. putea să fie din lut sau din lemn. Depuis longtemps déjà, l'homme s'efforçait, De mult timp, omul a încercat, si sa richesse lui dacă permettait, averea lui îi permitea, il s'efforçait à utiliser pour un contact avec la bouche se străduia să folosească pentru un contact direct cu gura, des ustensiles en argent ou en or. unelte din argint sau aur. C'est pour cela, dans la maison des riches, Pentru asta, în casele bogate, nous avions dans le passé aveam în trecut les coupes en or et en argent, pahare din aur și argint. les couteaux et les fourchettes en argent par Și exemple. furculițe de argint. Din argint, de exemplu. Par contre, pour faire la cuisine, Din contră, pentru a găti, directement sur le feu ou sur un poêle en bois, direct pe foc sau pe o sobă cu lemne, on utilisait les vases en argile et des cuillères en bois. se foloseau vase de lemn sau și linguri de, vase de lut și linguri de lemn. Car ils n'étaient pas en contact direct avec la bouche. Pentru că nu erau în contact direct cu gura. L'avantage des vases métalliques, Avantajul acestor vase metalice, des vases nobles, onorabile, c'est qu'ils étaient plus faciles à nettoyer. era că erau mai ușor de curățat. Mais les uns comme les autres Dar ambele étaient nécessaires dans une maison. erau necesare acasă. Mais ils n'avaient pas la même destination. Dar nu aveau aceeași destinație. Dans le verset 21, În versetul 21, l'apôtre souligne que c'est justement la propreté. Apostolul subliniază că curățenia C'est la propreté qui faisait la grande différence făcea mare diferență entre ces deux types des ustensiles. între aceste două tipuri de unelte. Regardons maintenant ce que l'apôtre voulait nous apprendre par cet exemple. Să privim acum ceea ce Apostolul vrea să ne învețe din aceste exemple. Un pot en argile ne se changera jamais en une coupe d'or. Un vas de lut nu se va schimba niciodată într-un pahar, într-un de aur. C'est donc pas cette leçon-là qu'il voulait nous transmettre. Deci nu asta vrea să ne spună aici. L'apôtre écrit, Apostolul scrie, si quelqu'un se conserve pur en s'abstenant de ces choses, dacă un om se va păstra curat de aceste lucruri obișnuite, s'il s'abstient des choses impures, adică dacă va evita mângăria, donc si quelqu'un évite la saleté, dacă va evita mângăria il s'éloigne des impuretés, și va și toată necurăția,
Nous pouvons dire clairement, celui qui évite le péché, Putem să spunem clar cel care va evita păcatul, alors il sera un vase d'honneur sanctifié, utile à son maître, propre à toute bonne œuvre. va fi un vas dedicat și util Domnului, potrivit pentru toate lucrările bune. C'est Dieu qui sanctifie. Domnul este acela care sfințește. C'est lui qui déclare une chose sainte. El este cel care declară un lucru sfânt. Et c'est lui qui donne la fonction d'honneur. Și tot el dă o funcție glorioasă, de onoare. Si le vase est propre, Dacă vasul este curat, s'il est pur, curat, alors il le sépare des autres vases ordinaires, îl desparte de alte vase obișnuite, celles qui sont tachées par le péché. cele care sunt pătate de păcat. Il le destine à un usage noble et honorifique. Și le alocă pentru o utilizare onorabilă. Il le destine à l'usage propre à toute bonne œuvre, Este destinat pentru orice lucrare bună, comme c'était écrit par l'apôtre. cum spunea Apostolul. Laquelle sorte de vase nous sommes, cela dépend que de nous-mêmes. Ce fel de vase suntem, asta depinde numai de noi. C'est très important. Este foarte important. Nous allons répéter cette phrase. Vom repeta această frază. Laquelle sorte de vase nous sommes, ça dépend que de nous-mêmes. Ce fel de vase suntem, depinde numai de noi. Arrivons-nous de nous préserver propres, Fie că reușim să ne păstrăm curați, rester non entachés par le péché, neîntinați de păcat, non utilisés par le maître de ce monde nefolosiți de conducătorul acestei lumi, pour l'usage vil et dégradant, pentru scopuri urâte și degradante, tout cela dépend de nous-mêmes. totul depinde numai de noi. C'est par notre bonne conduite Prin comportamentul nostru bun, que nous proposons à Dieu notre candidature îi oferim lui Dumnezeu candidatura noastră. pour un usage de toute bonne œuvre. Să ne folosească pentru orice lucrare bună. Notre Dieu, Dumnezeul nostru, comme un être saint, pur et parfait, ca o ființă sfântă, pură și perfectă, ne peut pas être en contact avec le péché. nu poate fi în contact cu păcatul. C'est pour cela qu'il nous invite, De aceea ne invită, par les paroles d'apôtre Pierre, prin cuvintele Apostolului Petru, soyez saints, fiți sfinți, car moi je suis saint. pentru că eu sunt sfânt. Lorsque nous regardons dans l'Ancien Testament, Când ne uităm în Vechiul Testament, nous trouvons là-bas les paroles identiques à celles de 1 Pierre 1,15, găsim aici cuvinte identice cu cele din 1 Petru 1, 15 la 16. mais dirigées cette fois-ci au peuple d'Israël charnel. Dar adresate de data aceasta Israelului trupesc. Nous allons remarquer là-bas Vom observa acolo que ces paroles sont prononcées dans un contexte că aceste cuvinte sunt pronunțate într-un context d'interdiction de consommation des animaux et des reptiles impurs. de interzicerea consumului de animale și reptile necurate. Et nous lisons en Lévitique, Citim în Levitic, chapitre 11, versets 43 à 45. versetele 43 la 45. Să nu vă faceți urâcioși din toate aceste târătoare care se târăsc, prin toate aceste târătoare care se târăsc, să nu vă faceți necurați prin ele, să nu vă spăcați prin ele. Căci eu sunt Domnul Dumnezeul vostru, voi să vă sfințiți și fiți sfinți. Căci eu sunt sfânt, să nu vă faceți necurați prin toate aceste târătoare care se târăsc pe pământ. Căci eu sunt Domnul care v-am scos din țara Egiptului, ca să fiu Dumnezeul vostru, să fiți sfinți, căci eu sunt sfânt. Dans ce verset, Dieu indique În aceste versete Dumnezeu ne indică l'une des sources possibles de l'impureté. una din sursele posibile ale necurăției. Ici, c'était la consommation des animaux impurs. Aici era consumul animalelor interzise, necurate. La consommation de telle nourriture par le peuple Consumarea unor astfel de hrană, unei astfel de hrană de către popor, le faisait religieusement impur a făcut ca poporul să fie necurat religios et le privait de la communion divine. și să priveze de comuniunea divină, părtășia cu Dumnezeu. Le texte original en hébreu Textul original evreiesc parle dans le verset 43 spune în versetul 43: ne rendez point vos personnes abominables par la consommation de quelconque reptile. nu te face urâcios mâncând vreo târătoare. Ne vous rendez point impurs par eux. Nu te face necurat prin ele.
car vous allez être souillés par ces animaux. pentru că prin ele vei deveni lipsit de onoare. Vous deviendrez des vases d'usage vil, Făcând acestea, veți deveni vase de ocară, selon le vocabulaire de l'apôtre Paul, după cum spunea Apostolul Pavel, et cité en 2 Timothée chapitre 2 verset 20. Timotei 2:20. Ce que nous mangeons, Ceea ce mâncăm, ce que nous mettons dans la bouche, ceea ce punem în gură, qui descend dans notre estomac, care merge în stomacul nostru, c'est une épreuve de notre sainteté. este o încercare a sfințeniei noastre. Cela détermine si nous sommes des vases glorieux, Asta determină dacă suntem un vas glorios, saint, sfânt, ou bien si nous sommes un vase commun. sau suntem un vas obișnuit. Je pense que cet exemple s'applique aussi, Eu cred că acest exemplu se aplică astfel et il s'applique surtout aux aliments spirituels. și mai ales pentru mâncarea spirituală. Faisons attention Să fim atenți de quoi nous nous nourrissons cu ce ne spirituellement. hrănim în mod spiritual. Dans le verset 44, Versetul 44, Dieu appelle la nation choisie Dumnezeu cheamă poporul ales à se sanctifier, să se sfințească, à progresser, à converger vers la sainteté. să se sfințească, să caute sfințenia, să progreseze pe sfințenia. Vous vous sanctifierez et vous serez saints. Sfințiți-vă și fiți sfinți. S'il s'agissait seulement de la pureté, Dacă ar fi vorba doar de curățenie, ce mot serait écrit différemment. aceste cuvinte ar fi scrise diferit. Purifiez-vous et soyez purs. Curățiți-vă și fiți curați. Et pourtant, ce n'est pas ça qui est écrit. Și totuși nu așa este scris. L'appel est ne vous souillez pas par la nourriture contaminée, Apelul este nu te îmbolnăvi cu alimente contaminate, ne mangez pas les choses impures. nu mânca lucruri necurate. Séparez-vous des personnes qui consomment ces aliments. Separați-vă de ceilalți oameni care mănâncă, consumă aceste animale. Parce que le but de votre sainteté, Pentru că scopul sfințeniei voastre, le but de votre élection, scopul alegerii voastre, de votre séparation de la vie pécheresse, voastre de viața păcătoasă le but de votre sortie d'Égypte, și scopul ieșirii voastre din Egipt, quel est le but? care e scopul, Il est écrit dans la suite de ce verset 45. este scris în continuarea versetului 45. Afin que l'Éternel soit votre Dieu. Domnul va fi Dumnezeul vostru. Dieu ne veut pas. Dumnezeu nu vrea Il ne peut pas être un Dieu de gens impurs. și nu poate fi un Dumnezeu al oamenilor necurați. Parce que leurs sacrifices, Pentru că atunci sacrificiile lor, leurs offrandes pour Dieu, închinarea lor pentru Dumnezeu, ils seraient également impurs et contaminés par le péché. ar fi de asemenea necurată și contaminată de păcat. Ainsi donc, Astfel, aussi bien le sacrifice que l'homme qui offre ce sacrifice, atât sacrificiul cât și persoana care îl oferă, les deux doivent être absolument purs. trebuie să fie absolut curate. L'homme qui offre Omul care oferă, et ceux qui l'offrent doivent être purs. ceea ce oferă trebuie să fie curat. Dans la loi mosaïque, În legea mozaică lui Moise, Dieu a institué des sacrifices Dumnezeu a stabilit jertfe des sacrifices par lesquels le peuple d'Israël pouvait se purifier des péchés. prin care poporul lui Israel putea să se curățească de păcate. Pour le pardon des péchés, il fallait une effusion de sang. Pentru aceasta a fost nevoie de să se verse sânge. Vous connaissez bien ce verset, Hébreu 9e chapitre, verset 22. Bine, versetul din Evrei 9:22. Et presque tout d'après la loi est purifié avec le sang. Potrivit legii, aproape totul este curățit cu sânge. Et sans effusion de sang, il n'y a pas de pardon. Iar fără vărsare de sânge nu este iertare. Certaines traductions ajoutent Câteva unele traducții il n'y a pas de pardon de péché. ajută că adaugă că nu este iertare pentru păcat. Sans effusion de sang, il n'y a pas de pardon de péché. Fără vărsare de sânge nu este iertare pentru păcat. En faisant les sacrifices Oferând jertfe le jour de la réconciliation, în ziua ispășirii, la nation Israël se purifiait pour la totalité de l'année suivante. poporul Israel s-a curățit pe parcursul întregului an.
ce qui lui permettait ceea ce a permis de s'approcher de Dieu, să se apropie de Dumnezeu et la nation pouvait ensuite offrir les autres sacrifices. și națiunea a putut să ofere de asemenea alte jertfe. L'apôtre Paul, Apostolul Pavel, en tant qu'un grand connaisseur et spécialiste de la loi mosaïque, ca un mare cunoscător al legii Moise, il explique cette vérité explică acest adevăr et la met en application dans l'âge de l'Évangile. și îl pune în aplicare în vârsta evanghelică. Nous lisons en Hébreu chapitre 9, Citim în Evrei, capitolul 9, versets 13 à 14. versetele 13 și 14. Dacă sângele capelor și al boilor și stropirea de cenușa unei junii ce îi sfințește pe cei pângăriți, cu cât mai mult sângele lui Hristos, care, prin Duhul veșnic, s-a dat pe sine, fără pată lui Dumnezeu, va curăți cunoștința noastră de faptele moarte, pentru a ne închina Dumnezeului celui viu. L'apôtre compare ici la pureté physique et rituelle Apostolul compară aici curățenia fizică și rituală, obtenue par le sacrifice d'animaux. obținută prin jertfele de animale, Il le compare à la pureté de notre conscience, o compară cu puritatea conștiinței noastre, qui a été purifiée par le sang du Christ. care a fost curățită prin sângele lui Hristos. C'est Jésus, Iisus, une fois pour toutes, est entré dans le lieu très saint odată pentru totdeauna a intrat în locul foarte sfânt, avec son propre sang cu propriul său sânge et il a obtenu une rédemption éternelle, și a obținut izbăvire eternă, ce qui est écrit dans le verset 12. ceea ce este scris în versetul 12. Cela nous ouvre la porte, Asta ne deschide ușa, cela nous donne l'accès ne dă acces et les possibilités de service pour Dieu. și posibilitatea de a se sluji lui Dumnezeu. Par le sang versé, par son sang versé, Prin nous sommes sângele purifiés, vărsat, noi suntem curățiți, nous sommes sanctifiés, suntem sfințiți. non pas pour un an, Nu pentru un an, mais pour toujours, ci pentru totdeauna. tant que nous reconnaissons la puissance purifiante de son sang. Dacă recunoaștem puterea curată a sângelui său. C'est une condition. Asta e o condiție. Tant que nous reconnaissons le sacrifice de son sang. Recunoaștem jertfa sa și sacrificiul sângelui său. L'apôtre souligne qu'en nous, Apostolul subliniază c'est notre conscience qui a été purifiée. că conștiința noastră a fost curățită. Une fois purifiée, Odată curățită, elle peut bien distinguer poate bine să ce qui est le distingă péché et ce qui n'est pas, ceea ce este un păcat și ceea ce nu este. ce qui plaît à Dieu et ce qui ne lui plaît pas. Ceea ce place lui Dumnezeu și ceea ce nu îi place. Ici, l'accent est mis sur notre grand travail Aici accentul se pune pe munca noastră mare, mare lucrare. que nous devons faire sur notre comportement dirigé par la nouvelle conscience. Ceea ce noi trebuie să facem pentru comportamentul nostru și conștiința noastră, noua noastră conștiință. Il serait trop simple et injuste Ar fi simplu și nedrept que le sang de Christ nous fournisse la récompense, dacă sângele lui Hristos ne oferă totul, sans aucun effort de notre part. ne oferă totul fără niciun efort din partea noastră. Ça serait donc injuste. Ar fi asta nedrept. Ayant maintenant la conscience purifiée, Acum, având conștiința curată, les cœurs purifiés, inimile curate, nous sommes responsables devant Dieu suntem responsabili în fața lui Dumnezeu de notre nouvelle conduite. de noul nostru comportament. Seigneur Jésus a fait la chose la plus importante. Domnul Iisus a făcut lucrul cel mai important. Il nous a purifiés du péché Ne-a curățit de păcat et il nous a donné l'accès, și ne-a dat a Dieu. accesul la Dumnezeu. possibilité de venir à Dieu, Posibilitatea de a veni la Dumnezeu. possibilité de l'appeler Papa, Posibilitatea de a veni Tată. Abba. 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 Mais l'obtention de la récompense promise, Dar obținerea recompensei promise, cela dépend de nous-mêmes asta depinde de noi înșine. et uniquement de Și nous-mêmes. numai de noi. De la façon que nous utilisons cette confiance purifiée. Cum vom folosi această conștiință curățită? Les œuvres mortes Faptele moarte, mentionnées par l'apôtre, menționate de apostol, ce sont les actes de péché, sunt fapte ale păcatului, păcătoase. les actes qui apportent la mort Fapte care aduc moartea, comme la conséquence du péché. și o consecință a păcatului. C'est de tels actes
c'est de tels actes que doit nous protéger la conscience purifiée. De astfel de lucruri trebuie să ne protejăm conștiința curățită. Dans la lettre aux Colossiens, În epistola către Coloseni, l'apôtre confirme cette idée que nous avons été purifiés par le sang de Christ. apostolul confirmă această idee, acest gând, că am fost curățiți de sângele lui Hristos. Et que la récompense dépendra de notre persévérance dans la foi et dans l'espérance. Și că răsplata va depinde de perseverența noastră în credință și speranță. Nous lisons la lettre aux Colossiens, premier chapitre, versets 21 à 23. 21-23. Și pe voi, care odinioară erați străini și vrăjmași prin gândurile și prin faptele voastre rele, El v-a împăcat acum, prin trupul lui de carne, prin moarte, ca să vă facă să vă înfățișați înaintea lui Sfinți, fără prihană și fără vină negreșit. Dacă rămâneți și mai departe întemeiați și neclintiți în credință, fără să vă abateți de la nădejdea Evangheliei pe care ați auzit-o, care a fost propovăduită oricărui făpturi de sub cer. Si du moins vous demeurez fondés. Dacă rămâneți întemeiați. Mai departe. Je voulais souligner le mot si vous demeurez fondés. Vreau să subliniez cuvântul dacă rămâneți mai departe întemeiați. Donc, si nous avons des fondations solides, Dacă avem fundații solide, des fondations inébranlables dans la foi, fundații solide neclintite în credință, sans nous détourner de l'espérance qui vient de l'Évangile. fără să ne abatem de speranța care vine din Evanghelie. Dans le Nouveau Testament, În Noul Testament, nous avons beaucoup de versets qui nous appellent à la sanctification. avem multe versete care ne vorbesc despre sfințenie. Nous pouvons les interpréter comme une mise en garde de ne pas nous salir. Le putem interpreta ca și o avertizare ca să nu ne murdărim. Mais aussi nous pouvons les interpréter Dar de asemenea le putem interpreta comme un encouragement ca și o încurajare, pour un approfondissement de processus de purification. ca și o aprofundare în procesul de curățire. Un approfondissement de notre sanctification. Și o aprofundare în sfințirea noastră. Nous lisons dans l'Épître aux Hébreux, chapitre 12, verset 14, Citim în epistola către 12-14, recherchez la paix avec tous urmăriți pacea cu toți, et la sanctification, oamenii și sfințirea, sans laquelle personne ne verra le Seigneur. fără de care nimeni nu va vedea pe Domnul. Souvent, ce sont des conseils pratiques, Adeseori acestea sunt sfaturi practice. des conseils de s'efforcer à avoir la paix avec tout le monde, Sfaturi despre cum să păstrăm curățirea noastră. des conseils sur la façon de garder notre pureté, Să păstrăm curățirea noastră, sur la façon de garder notre sainteté, cum să păstrăm sfințirea noastră, sfințenia noastră, notre exclusivité, exclusivitatea noastră, notre capacité à servir Dieu. capacitatea noastră de a sluji lui Dumnezeu. Nous allons citer un autre verset Vom cita alte versete, de 1 Thessaloniciens, chapitre 4, versets 3 à 7. 1 Tesaloniceni 4, 3-7. Voia lui Dumnezeu este sfințirea voastră. Să vă feriți de curvie, fiecare din voi să știe să stăpânească vasul în sfințenie și cinste, nu în aprinderea poftei ca neamurile care nu cunosc pe Dumnezeu. Nimeni să nu fie cu vicleșug și cu nedreptate în treburi față de fratele său, pentru că Domnul pedepsește toate aceste lucruri, după cum am spus și v-am adeverit, că Dumnezeu nu ne-a chemat la necurăție, ci la sfințire. Le mot sanctification, Cuvântul sfințire, utilisé dans le verset 3 et verset 7, folosit în versetele 3 și 7, dans d'autres traductions de la Bible, în alte traduceri ale Bibliei, est traduit par le mot consécration. este tradus prin cuvântul dedicare. La Bible polonaise de Gdansk, par exemple, traduit ce verset, Biblia poloneză, Gdansk, oui. traduce acest verset, explică acest verset, Oui. Car c'est la volonté de Dieu, votre consécration. pentru că aceasta este voia lui Dumnezeu, dedicarea voastră. C'est-à-dire la sanctification complète et durable dans le temps. Adică sfințirea completă și durabilă în timp. Notre vie morale
viața noastră morală, notre vie famille, viața noastră de familie, notre vie dans la communauté fraternelle, viața noastră în comunitatea frățească, cette vie doit être dans la pureté trebuie să fie o viață et dans le respect de toutes les recommandations des Saintes și Écritures. respectarea tuturor recomandărilor Sfintelor Scripturi. L'impudicité physique Atât desfrâul fizic, ou spirituel cât și cel spiritual est formellement interdite. sunt strict interzise. L'impudicité est une sorte spéciale du péché. Desfrâul este un păcat deosebit. Ce péché unique est décrit par l'apôtre Paul en 1 Corinthiens chapitre 6 versets 18 à 20. Acest păcat unic este descris de Apostolul Pavel în 1 Corinteni 6, 18 la 20. Fugiți de desfrâu, orice alt păcat pe care îl face omul este un păcat săvârșit afară din trup. Dar cine curvește, păcătuiește împotriva trupului său. Nu știți că trupul vostru este templul Duhului Sfânt care locuiește în voi și pe care l-ați primit de la Dumnezeu și că voi nu sunteți ai voștri, căci ați fost cumpărați cu un preț. Proslăviți dar pe Dumnezeu în trupul și în Duhul vostru, care sunt ale lui Dumnezeu. L'impudicité est un péché contre son propre corps et contre la sainteté du mariage. Desfrâul este un păcat împotriva trupului său și împotriva sfințeniei căsătoriei. Les relations sexuelles interdites Relațiile sexuale interzise, hors du mariage, extraconjugale, la prostitution, prostituția, ce sont des adorations d'un autre Dieu. sunt închinări la un alt Dumnezeu. C'est le Dieu de convoitise charnelle. Dumnezeu este Dumnezeu poftelor trupești. Si nous avons les arts de l'Esprit Saint, Dacă avem armuna Spiritului Sfânt, si nous avons en nous une partie de sainteté de Dieu, dacă avem o parte din sfințenia lui Dumnezeu, alors nous ne devons pas adorer un autre Dieu avec notre corps. atunci nu vom adora un alt Dumnezeu cu corpul nostru. Nous devons glorifier notre vrai Dieu, Noi trebuie să slăvim pe adevăratul le Dumnezeu, glorifier dans la chair et dans l'esprit, în trup și în spirit. c'est-à-dire avec une bonne conduite humaine, Asta înseamnă un comportament bun uman, mais aussi une bonne conduite charnelle, dar de asemenea un comportament bun carnal, un bon comportement moral. un bun comportament moral. Donc d'une part, et aussi avec une vie spirituelle, notre fidélité spirituelle d'autre part. De o parte este fidelitatea noastră spirituală și cea carnală pe de alta. Le Seigneur ne nous a pas appelés à l'impureté et à l'immoralité du monde, Domnul nu ne-a chemat la necurăția și imoralitatea acestui lume, mais il nous a appelés à la sainteté, ci ne-a chemat la sfințenie, à la consécration, la sacrificiu, à la sanctification, la sfințire, à la purification de saleté et des impuretés humaines et spirituelles. pentru a ne curăța de murdărie și impuritate umană și spirituală. C'est la volonté de Dieu envers vous tous, Asta este voia lui Dumnezeu pentru voi toți, envers nous tous. pentru noi toți. Consacrez-vous, Jertfiți-vă, sanctifiez-vous, săcrați-vă, sfințiți-vă sanctifiez-vous tous les jours în fiecare zi et restez saints, și rămâneți sfinți, séparés du péché. despărțiți de păcat. Et cela jusqu'à la fin de votre Și vie. asta până la sfârșitul vieții. Comment un homme contaminé par le péché, Cum poate un om contaminat cu păcat, de păcat, par la grâce de ce monde, de murdăria acestei lumi, comment peut-il s'approcher de Dieu et de sa sainteté? cum poate să se apropie de Dumnezeu și de sfințenia sa? Dans l'Ancien comme dans le Nouveau Testament, Atât în Vechiul cât și în Noul Testament, Dieu est appelé 3 fois saint. Dumnezeu este numit de 3 ori Sfânt. Dans leur vision de Dieu, În profețiile lui Dumnezeu, aussi bien Ésaïe et Jean en Apocalypse, în Isaia, Ioan și Apocalipsa, utilisent la même répétition. se folosește aceeași repetiție. En Ésaïe 6e chapitre verset 3 În Isaia 6 cu 3 et en Apocalypse 4e chapitre verset 8, și în Apocalipsa 4 cu 8, nous lisons citim: Saint, Saint, Saint est l'Éternel des armées, Sfânt, Sfânt, Sfânt este Domnul oștirilor, ou le Seigneur Dieu Tout-Puissant. sau Domnul Dumnezeu Atotputernic. Cette répétition 3 fois, Această repetiție de 3 ori le mot Saint, a cuvântului Sfânt souligne la sainteté absolue, subliniază sfințenia absolută, sainteté immuable,
Sfințenia neschimbătoare de notre Dieu. a Dumnezeului nostru. La seule façon d'établir un contact entre le pécheur et Dieu, Singurul mod de a stabili un contact între un păcătos și Dumnezeu, la seule façon possible singurul mod posibil est de venir à lui par son Fils Jésus-Christ. este de a veni la El prin Fiul Său, Iisus Hristos. Comment? Cum? Par la lecture, Prin lectură, parfois par l'écoute des sujets des Saintes Écritures, uneori prin ascultarea subiectelor din Sfintele Scripturi, nous arrivons à une compréhension de notre propre péché. ajungem la înțelegerea propriului nostru păcat. Nous sentons la nécessité de réconciliation avec Dieu par Christ. Simțim necesitatea împăcării cu Dumnezeu prin Hristos. La lecture de la Bible Citirea Bibliei et la vie selon ce que nous avons lu, și trăirea selon ses conseils. este sfatul pe care l-am citit. Donc, la Bible et la vie, selon les conseils, ont une force nettoyante. Acestea au o forță curățitoare. Par la Bible, nous apprenons le merveilleux plan de salut. Prin Biblie învățăm despre marele plan al mântuirii. Plan de salut non seulement pour nous, mais pour toute l'humanité. Nu numai pentru noi, ci pentru întreaga umanitate. Par la Bible, nous apprenons la signification du sacrifice salutaire de notre Sauveur. Prin asta învățăm semnificația sacrificiului salvator al Mântuitorului nostru. Après, c'est la foi. Apoi este credința. Par la foi dans le sang de Jésus, Prin credința în sângele Său, nous pouvons nous approcher de Dieu. putem să ne apropiem de Dumnezeu. Je suis le chemin, la vérité, la vie. Eu sunt calea, adevărul și viața. Nul ne vient au Père que par moi. Nimeni nu vine la Tatăl decât prin mine. Évangile de Jean, 14e chapitre, verset 6. Evanghelia lui Ioan 14:6. La foi en sang versé par Jésus-Christ, Credința în sângele lui Hristos vărsat, cette foi nous purifie. această credință ne curățește. Purifie notre conscience Ne purifică, ne curățește conștiințele. et purifie aussi notre Și de comportement asemenea curățește comportamentul nostru. et nous donne l'accès à Dieu. Și ne dă acces la Dumnezeu. Notre Seigneur, dans sa prière sacerdotale, Domnul nostru, în rugăciunea sa, ca și în calitate de mare preot, en Jean 17e chapitre, verset 17, în Ioan 17, prie avec ces paroles. Sanctifie-le par la vérité, ta parole est la vérité. Sfințește prin adevărul tău, cuvântul tău este adevărul. Sanctifie-le par ta parole. Sfințește prin cuvântul tău. La parole de Dieu est la vérité. Cuvântul lui Dumnezeu este adevărul. Et elle nous montre le chemin de la sainteté. Și ne arată drumul spre sfințenie. Nous nous consacrons à Dieu pour son service. Ne sacrificăm în slujba lui Dumnezeu Nous manifestons cette décision par le baptême dans l'eau și vom arăta această decizie prin botezul în apă, et en présence de nombreux în témoins. prezența a numeroși martori. C'est notre décision libre, Este decizia noastră liberă libre et volontaire. și voluntară. Nous montrons vers l'extérieur Arătăm asta la exterior, que nous sommes prêts à être séparés du monde par Dieu et à son service. că suntem gata să fim separați de lume și pentru Dumnezeu și în serviciul Său. Nous renonçons à nos objectifs et nos ambitions terrestres Renunțăm la obiectivele și ambițiile noastre pământești pour une autre cause noble et pure, pentru o altă cauză nobilă și curată, la cause divine. cauza divină. Lors de baptême, nous professons notre foi La botez mărturisim credința noastră dans le sang salutaire de Christ. în sângele benefic al lui Hristos. Et sur la base de cette confession, Pe baza acestei mărturisiri, Dieu nous justifie d'abord, Dumnezeu ne împărtățește mai întâi, c'est-à-dire il nous attribue les mérites du sang de Christ. adică ne atribuie meritul sângelui lui Hristos. Il couvre nos imperfections El acoperă imperfecțiunile et nos lacunes avec un manteau ou une robe de la justification. noastre cu haine de îndreptățire Et il nous considère comme justes. și ne consideră drepți. Après, deuxième point, Apoi, al doilea punct, puis par le Saint-Esprit, il nous engendre prin Duhul Sfânt ne concepem pour une nouvelle vie spirituelle. pentru o nouă viață spirituală. Nous devenons ses enfants, Noi devenim copiii Săi, les fils et les filles de Dieu. fii și fiice ale lui Dumnezeu. Et Dieu devient notre Père et notre Dieu. Și Dumnezeu devine Tatăl nostru și Dumnezeul nostru. L'apôtre Paul,
dans 2 Corinthiens chapitre 6, versets 16 à 18, Apostolul Pavel în 2 Corinteni 6, versetele 16 la 18, et après il continue dans le chapitre 7, verset 1, și apoi continuă în versetul 7, capitolul 7, versetul 1, il décrit ce changement descrie această schimbare en ces termes, în aceste en ces paroles. cuvinte. Cum se împacă templul lui Dumnezeu cu idolii? Căci noi suntem templul Dumnezeului cel viu. Cum a zis Dumnezeu, eu voi locui și voi umbla în mijlocul lor. Eu voi fi Dumnezeul lor și ei vor fi poporul meu. De aceea ieșiți din mijlocul lor și despărțiți-vă de ei. Zice Domnul, să nu vă atingeți de ce este necurat și vă voi primi. Eu vă voi fi tată și voi veți fi fii și fiice, zice Domnul cel atotputernic. Deci, fiindcă avem astfel de făgăduințe, prea iubiților, să ne curățim de orice întinăciune a cărnii și a Duhului și să ne ducem sfințirea până la capăt în frică de Dumnezeu. Par notre consécration, Prin consacrarea noastră, nous devenons le temple de Dieu, devenim templul Dumnezeului, Dieu vivant. celui viu. Le développement de la nouvelle créature commence en nous, Dezvoltarea noii creaturi începe în noi et la naissance aura lieu à notre résurrection. și a cărui naștere va avea loc la înviere. Mais la condition pour que Dieu puisse habiter en nous, Dar condiția pentru ca Dumnezeu să locuiască în noi c'est notre séparation des choses souillées par le péché et impureté. este separarea noastră de lucrurile păcătoase și necurate. L'apôtre recommande même de sortir du milieu d'eux. Apostolul chiar ne recomandă să ieșim din mijlocul lor. S'il était facile d'appliquer ce mot à la nation charnelle d'Israël, Deși a fost ușor să se aplice aceste cuvinte poporului trupesc al Israelului, qui devait se séparer des nations païennes, care trebuia să se separe de națiunile păgâne, qui devait quitter l'Égypte ou Babylone, care trebuia să părăsească Egiptul sau Babilonul, il est plus difficile d'appliquer ces paroles à nous, este mai greu să ne se aplice aceste versete nouă. Israël spirituel. Israelul spiritual. Nous vivons dans le monde, Trăim în această lume, nous travaillons, noi lucrăm, nous apprenons dans les écoles, învățăm în școli, nous sommes en contact avec diverses personnes, suntem în contact cu diferite persoane. des personnes bonnes ou mauvaises. Bune sau rele. Nous sommes entourés par le péché. Suntem înconjurați de păcat. Alors comment sortir du milieu d'eux? Atunci cum să ieșim dintre ele? Je pense que la réponse à cette question nous est donnée par Jésus dans sa prière sacerdotale. Eu cred că răspunsul la această întrebare ne este dat de către Iisus în rugăciunea sa ca și mare preot. Jean chapitre 17 verset 15. În Evanghelia lui Ioan, capitolul 17, versetul 15. Je ne te prie pas pour les ôter du monde, mais de le préserver du mal. Nu te rog să iei din lume, ci să-i păzești de cel rău. Le Seigneur Jésus demandait à son Père Domnul Iisus a cerut Tatălui Său de garder les apôtres, să păzească apostole, mais aussi garder nous-mêmes, dar de asemenea să ne păzească și de pe nous noi. garder aussi de l'influence du malin, Să ne păzească de influența celui rău. de Satan. Satan. Nous devons sortir de son influence, Trebuie să ieșim din influența sa, sortir du monde mauvais. să ieșim din lumea rea Nous devons rejeter le péché et tout le mal. și să respingem păcatul și tot răul. Mais malgré tout, Dar în ciuda toate, nous devons continuer notre vie dans ce monde. trebuie să ne continuăm viața în această lume. Nous devons vivre dans ce monde, Trebuie să trăim în această mais ne lume, pas faire partie dar de să ce nu monde. facem parte din această lume. Nous devons avoir un but différent Trebuie să avem un scop diferit et d'autres ambitions și alte ambiții nobles, nobile pures pour și notre vie. curate pentru viața noastră. Bien-aimés frères et sœurs, Dragi frați și surori, chère jeunesse, dragi tineri, chers amis de la vérité. dragi prieteni ai adevărului. Au début de ce sujet, nous avons parlé des vases, d'usage courant et d'autres de l'usage honorable et noble. La începutul acestui subiect, aceste lecții, am vorbit despre vase de folosință obișnuită și de vase pentru o folosință onorabilă, specială. Ici aussi, nous pouvons voir dans les passages cités Aici, de asemenea, putem vedea în pasajele citate que c'est uniquement de nous dépend la décision de stocker en nous. că asta, Qu'est-ce que nous stockons dans nos vases? asta depinde numai de noi de ceea ce stocăm în vase. Est-ce que c'est l'eau pure de la vérité Dacă este apa curată a adevărului ou bien la saleté et les vomissements du péché? sau murdăria și vărsarea păcatului. Ne touchons pas à ce qui est impur. Nu atingeți lucrurile necurate.
Dans le dernier verset În cité, ultimul verset citat, en 2 Corinthiens chapitre 7 verset 1, Corinteni 7 cu 1, l'apôtre recommande de nous purifier non seulement de la saleté de la chair, Apostolul recomandă curățirea nu numai de murdăria cărnii, mais aussi de l'impureté spirituelle, ci și de murdăria spirituală, de toute fausse doctrine et fausse philosophie humaine. de toate doctrinele false și filozofiile umane. L'apôtre indique dans ce verset Apostolul indică în acest verset il indique dans ce verset que la préservation indică în aceste versete că de la pureté spirituelle fait également partie de notre sanctification. indică în aceste versete că curățirea spirituală Il fait partie de notre sanctification. da, trebuie să plece de la curățirea noastră. Și asta este partea Sfințeniei noastre. La fin de ce verset suggère Sfârșitul acestui verset sugerează que par la purification quotidienne, că prin curățirea noastră zilnică il dit que nous achevons quelque chose, vom realiza ceva, que nous complétons notre sanctification pour Dieu. că vom completa sfințirea noastră pentru Dumnezeu. C'est donc un processus, une construction. Deci este un proces de construcție. Nous devons le faire dans la crainte de Dieu, Trebuie să facem în frică de Dumnezeu. c'est-à-dire dans le respect total de Dieu et de sa sainteté. Adică în deplin respect față de Dumnezeu și de sfințenia sa. Je vous recommande de regarder la marque de 12 mai Vă recomand să priviți qui commente ce dernier verset, qui parle aussi de cette purification de nos caractères et de nos pensées. care vorbește de asemenea de caracterul nostru și de gândurile noastre. Le commentaire attire notre attention non seulement sur la purification de nos actes, Comentariul ne atrage atenția nu numai asupra curățirii faptelor, ci și a vorbelor, mais aussi des paroles ou des pensées, și a vorbelor și gândurilor noastre. mais aussi à surveiller toutes choses qui ont influence sur nous, De asemenea și asupra vegherii tuturor lucrurilor des choses qui ont une influence sur notre vie spirituelle et nos pensées. care au influență asupra noastră, asupra vieții spirituale și gândurilor noastre. L'apôtre Paul, dans l'épître aux Philippiens, 4e chapitre, verset 8, Filipeni 4:8 il fait la liste des choses face o listă a lucrurilor à laquelle nous devons penser. la care trebuie să ne gândim. Mais par manque de temps, nous ne les citerons pas aujourd'hui. Dar de lipsă de timp nu le vom Je citi. vous recommande de lire Philippiens, 4e chapitre, verset 8. Vă recomand să citiți în Filipeni 4:8. Nous avons déjà dit que le mot saint Am spus deja că cuvântul Sfânt signifie mis de côté, înseamnă pus deoparte, séparé, separat, destiné à un but spécial. destinat pentru un scop special. Posons-nous la question. Să ne punem întrebarea, Dans quel objectif, dans quel but nous avons été séparés? cu ce scop am fost separați? L'apôtre Pierre explique le rôle de l'Église, Apostolul Petru explică rolul bisericii, l'Église qui est encore maintenant à l'état des élections, biserica care este în curs de alegere, de choix. Donc il explique ce rôle comme des futurs sacrificateurs. explică acest rol ca viitor sacrificator. Et nous lisons en 1 Pierre chapitre 2, versets 9 à 12. 1 Petru 2, versetele 9 la 12. Voi însă sunteți o seminție aleasă, o preoție împărătească, un neam sfânt, un popor pe care Dumnezeu și l-a câștigat ca să fie al Lui, ca să vestiți puterile minunate ale Celui care v-a chemat din întuneric la lumina sa minunată. Pe voi care odinioară nu erați un popor, dar acum sunteți poporul lui Dumnezeu, pe voi care nu căpătaserăți îndurare, dar acum ați căpătat îndurare. Prea iubiților, vă sfătuiesc ca pe niște străini și călători să vă feriți de poftele firii pământești care să războiesc cu sufletul, să aveți o purtare bună în mijlocul neamurilor, pentru că în ceea ce vă vorbesc de rău, ca pe niște făcători de rele, prin faptele voastre bune pe care le văd, să slăvească pe Dumnezeu în ziua cercetării. Vous êtes la race élue, Voi sunteți poporul ales. un sacerdoce royal, un sacerdoce royal, O preoție legală. une nation sainte. O națiune sfântă. Dans ce verset, l'apôtre souligne
ce rôle religieux de l'Église, versete, apostolul subliniază acest rol religios al bisericii. dans le peuple d'Israël. În poporul lui Israel, Dieu a choisi une tribu, Dumnezeu a ales o seminție. la tribu de Lévi, pour un service religieux. Seminția lui Levi pentru un serviciu religios. De cette tribu, il a choisi une famille spéciale, Din această seminție a ales o familie specială. famille d'Aaron, Familia lui pour Aaron, un service de sacrificateur dans son tabernacle, pentru un serviciu de preoți, de jertfitori în tabernacolul dans le său. tabernacle dans le désert et ensuite dans son temple. În tabernacolul din pustiu și apoi în templul său. Aaron était un sacrificateur, Aaron era marele preot, il était souverain sacrificateur. era suprem, un marele preot. Et ses fils, c'étaient des simples sacrificateurs. Și fiii săi erau subpreoți, simpli preoți. Ils ont été sanctifiés, Ei au fost sfințiți on dit qu'ils étaient ordonnés d'une manière spéciale. într-un mod special. Ils avaient des privilèges et des devoirs spéciaux. Ei aveau privilegii și îndatoriri speciale. De la même manière, Dieu a prévu une classe spéciale, În același mod, Dumnezeu a ales, a prevăzut o clasă specială, la classe spéciale choisie de l'Église, clasa aleasă specială a bisericii, pour qu'elle soit des sacrificateurs dans son futur royaume. pentru ca ei să fie preoți în împărăția sa viitoare. Ce nouveau sacerdoce ne fonctionnera plus selon l'ordre d'Aaron, Această nouă preoție nu va funcționa după rânduiala lui Aron, mais il fonctionnera selon le nouvel ordre de Melchizedek, ci după rânduiala lui Melchisedec, où le souverain sacrificateur unde marele Et preot Jésus-Christ. este Iisus Hristos. Le sacerdoce de Melchizedek englobait deux fonctions, Preoția lui Melchisedec cuprinde două funcții. de roi et de Preot și sacrificateur. preot. Son travail principal ne sera plus le sacrifice des offrandes, Lucrarea sa principală nu va fi aducerea jertfelor, mais la gestion et la bénédiction de l'humanité. ci conducerea și binecuvântarea omenirii. Cette classe spéciale de l'Église, Această clasă specială a bisericii, appelée par l'apôtre la nation sainte, numită de apostol poporul sfânt, la race élue de toute l'humanité, seminția aleasă din toată omenirea, elle sera acquise. a fost cumpărată, Selon cette traduction, elle a été achetée împărată. par le sang de De Jésus-Christ. sângele lui Iisus Hristos. Le but de ce choix Scopul acestei alegeri, de séparation des autres personnes de separare de ceilalți, de était le ceilalți, sacerdoce, donc le service religieux pour Dieu, era preoția și serviciul religios pentru Dumnezeu. et aussi la proclamation de ses vertus, Și de asemenea proclamarea virtuților sale. c'est-à-dire des vérités sur Dieu, le créateur de toutes choses. Adică adevărurile lui Dumnezeu, creatorul tuturor lucrurilor. Cette classe a été éclairée par l'Esprit Saint. Această clasă a fost dominată de Spiritul Sfânt. Elle a compris des vérités essentielles Ea a înțeles adevărurile spirituale, esențiale, sur l'identité de Dieu et sur son plan de salut de toute l'humanité. despre identitatea lui Dumnezeu și despre planul său de mântuire a întregii omeniri. Cette classe a été libérée de l'obscurité du péché et de l'influence de Satan. Această clasă a fost eliberată din întunericul păcatului și de influența lui Satan. Et aujourd'hui déjà, elle doit mener une vie irréprochable, Și astăzi deja trebuia să ducă o viață ireproșabilă. une vie conforme aux instructions de Saintes O viață Écritures. conformă cu instrucțiunile Sfintelor Scripturi. Afin de conserver son état de sainteté, cette classe doit s'abstenir de convoitises charnelles. Pentru a păstra starea de sfințenie, această clasă trebuia să abțină de la faptele trupești, Ce qui est écrit dans le verset 11. ceea ce spune versetul 11. Doit s'abstenir de tout ce que désirent nos yeux et notre esprit qui sont souillés par l'égoïsme humain. Adică să abțină de la tot ce ochii noștri poftești și spiritul nostru care este murdărit de egoismul uman. Dans le royaume millénaire de Christ, În împărăția milenară lui Hristos, la classe de l'Église va être utilisée pour ramener l'humanité réveillée de la mort clasa bisericii va fi folosită pentru a aduce omenirea în viață din moarte à la communion avec Dieu. la comuniune cu Dumnezeu. La classe de la grande multitude va aussi les aider. Clasa Marii Mulțimii va ajuta de asemenea. L'expérience du péché et de la faiblesse humaine Experiența cu păcatul și slăbiciunea umană, acquise aujourd'hui, cette expérience est acquise aujourd'hui, azi, donne à ces deux classes une bonne compréhension de la dégradation de l'homme. dă acestor două clase o bună înțelegere a degradării omului.
Cette expérience leur permettra de coopérer efficacement à l'avenir avec Christ Această experiență le va permite să coopereze eficace pe viitor cu Hristos dans le travail de guérison de toute l'humanité. în lucrarea de vindecare a întregii omeniri. Les candidats pour être membres de cette classe Candidații pentru a fi membri din această clasă ont déjà aujourd'hui le privilège et le devoir d'être représentants et les ambassadeurs du royaume de Dieu. au deja azi privilegiul și datoria de a fi reprezentanți și ambasadori ai Împărăției lui Dumnezeu. Ils sont appelés à de nombreuses reprises les saints Ei sunt numiți în diferite rânduri sfinți par l'apôtre dans leurs écrits. de către apostoli în scrierile lor. Les apôtres ont écrit frères saints Apostolul scriu frați sfinți qui avaient part à la vocation céleste. care aveți parte de chemare cerească. Par exemple, Hébreux 3.1. De exemplu, în Evrei 3:1. Ou saluez tous les saints en Jésus-Christ. Sau spune sănătate fiecărui Sfânt în Hristos. Philippiens 4.21. Filipeni 4:21. Nous pouvons donc Putem, deci, nous sentir comme saints, să ne simțim ca și sfinți, selon la signification biblique de ce mot. după semnificația biblică a acestui cuvânt. Mais attention, Dar atenție, il ne suffit pas de lire les Saintes Écritures. nu este suficient să citim Sfintele Il ne Scripturi. suffit pas de venir de temps en temps Nu este à la suficient réunion să venim din când în când la adunare pour être saint. pentru a fi sfânt. Il ne suffit pas de toucher seulement des choses saintes pour devenir saint. Nu este suficient doar să atingem lucrurile sfinte pentru a deveni sfânt. Il faut vivre selon ces exemples. Trebuie să trăim după acest exemplu. Selon les exemples que nous avons lus dans la Bible După exemplul pe care l-am citit în et Biblie. selon ce que nous avons entendu dans nos După assemblées. ceea ce am auzit în adunare, în adunarea noastră. C'est l'autel qui sanctifie l'offrande qui est déposée sur lui. Altarul sfințește jertfa care e pusă pe el. C'est le temple qui sanctifie l'or. Și templul sfințește aurul. Ce que Jésus explique en Matthieu chapitre 23 versets 17 et 19. Ceea ce Iisus explică în Matei 23 cu 17 și 19. Nous avons besoin de prières, Noi avem nevoie de rugăciune. de prières quotidiennes et de lavage quotidien par la parole de la vérité. Rugăciuni zilnice și spălare zilnică prin cuvântul lui Dumnezeu. Nos prières, Rugăciunile noastre, nos contacts fraternels, contactele noastre frățești, notre vie de l'assemblée, viața noastră în adunare. toutes ces choses ont des propriétés spéciales qui nous sanctifient et qui nous purifient. Toate acestea au proprietăți speciale care ne sfințesc și ne curățesc. L'exemple de notre Seigneur qui parle de se laver les pieds mutuellement est très important. Exemplul Domnului nostru care vorbește despre spălarea reciprocă a picioarelor este foarte important. Cet exemple a été déjà cité hier. Acest exemplu a fost deja citat ieri. Évangile Jean 13e chapitre versets 14 et 15. Lui Ioan 13, 14, versetele 14 și 15. Deci dacă eu, Domnul și învățătorul vostru, v-am spălat picioarele și vă sunteți datori să vă spălați picioarele unii altora, pentru că eu v-am dat o pildă pentru ca și voi să faceți cum am făcut eu. C'est nos pieds qui symbolisent le contact avec le monde. Picioarele noastre simbolizează contactul cu lumea. C'est nos pieds qui ont besoin d'être lavés par l'amour fraternel. Picioarele noastre au nevoie să fie spălate prin dragostea frățească. Nos conversations sanctifiantes Conversațiile noastre sfințitoare, sur le thème biblique, pe teme biblice, nos réunions de témoignage adunările noastre de mărturie, et même nos remontrances mutuelles. chiar învățăturile On noastre reciproce, fait des reproches. Et l'encouragement à une marche fidèle sur le chemin étroit de la consécration. și încurajarea pentru a merge cu credincioșie pe calea îngustă a consacrării. Tout ceci est un lavage mutuel des pieds. Toate astea sunt o spălare reciprocă a picioarelor. Toute la poussière du monde, Orice praf din lume, ramenée du dehors, adus de afară, doit être nettoyée. trebuie să fie curățat. Et quand nous serons propres, Când vom fi curați, alors Seigneur Dieu pourra accepter, atunci Domnul Dumnezeu va putea accepta il pourra accepter nos dons et nos sacrifices. darurile noastre și jertfele noastre. Rappelons encore une fois, Să ne amintim încă o dată. le sacrifice, Jertfa, mais aussi l'homme qui sacrifie quelque chose à Dieu, care îți jertfește ceva lui Dumnezeu, les deux doivent être absolument purs. amândoi trebuie să fie absolut curați. Pour obtenir cette récompense, Pentru a obține această recompensă, la récompense la plus élevée, cea mai mare, cea mai ridicată, nous devons être trebuie să fim et surtout rester și mai ales să rămânem saints
dans tout notre comportement. în toată purtarea noastră. Je vous souhaite à vous tous, Vă chers doresc la frères et toți, sœurs, dragi frați și surori, chère jeunesse, dragi tineri, sympathisants de cette belle vérité. Je le souhaite aussi à moi-même, que nous puissions avec l'efficacité converger vers cette sainteté demandée. Să putem din despre această sfințenie, să perseverăm, Que nous puissions persévérer dans cette sainteté obtenue jusqu'à la fin de notre vie. în această sfințenie obținută până la sfârșitul vieții noastre. Et ensuite que nous puissions recevoir la récompense, Apoi să putem primi răsplata, l'honneur, cinstea, l'immortalité mântuirea, que Dieu a promis. pe care Dumnezeu a promis-o, Il a promis à qui? cui a promis-o, À tous ses saints. a toți cei sfinți. Que Dieu vous bénisse tous. Domnul să vă binecuvânteze pe toți. Mulțumesc fratelui Marius pentru acest discurs. Aș vrea doar să sintetizez în câteva cuvinte un verset. Frați sfinți care aveți parte de chemarea cerească. Și eu aș spune în felul următor. Frați care v-ați curățat prin sângele lui Iisus și v-ați separat de păcat pentru Dumnezeu, aveți parte de chemarea cerească. Urmăriți sfințirea voastră, fără de care nimeni nu va vedea pe Dumnezeu. Voia lui Dumnezeu este sfințirea voastră, adică prin cuvântul lui Dumnezeu. Cuvântul tău este o candelă pentru picioarele noastre. A pricepe este mai important decât a ști. Nu este important cât știi, ci cum știi. Dar avem un verset care spune așa: dacă știți aceste lucruri și le faceți, ferice de voi. Dragi frați, am auzit foarte multe îndemnuri în acest discurs. Dacă le știm și dacă le facem, este ferice de noi. Domnul să ne dea înțelepciunea necesară pentru a putea înțelege aceste lucruri care sunt de mare folos pentru ca noi să putem, într-adevăr, să fim comoștenitori împreună cu Sfinții în Împărăția Tatălui Ceresc. Sigur, multe lucruri am putea să spunem, dar rămânem la ceea ce pricepem, din ceea ce știm și din ceea ce știm să punem în practica noastră de fiecare zi. Prin o cântare și prin rugăciunea fratelui Mihai de la Săsic vom încheia prima parte a acestui program.